Здорово, ребята, bine ați venit pe canalul Don Nitro. Astăzi pentru voi am un nou material. Короче, noi am ieșit în oraș cu Chris și am filmat tipa un fel de întrebări pentru cluburi. Cred că așa se numească video de jos. Partea 1 și am luat un cuplu destul de activ și de interesant și aici am băgat întrebări așa și mai perverse și mai normale și короче să vedeți voi în video următor. Așa că vă doresc vizionare plăcută și cred că ați mai apar și în ipostaza asta în videourile noastre pentru ca să dau anumite idei. Dar ce pot să vă spun, pregătiți-vă masa și am plecat să vizionăm video. Ой-ой-ой, Санечка, ой-ой-ой. Ой, Санечка, снимаешь? Санечка, снимаешь? Здорово, ребята! Пацанята și dolcețele mele de dimineață. Am ieșit în oraș să facem un mini ultra super mega vlog. Și am ieșit și короче nu știm despre ce să filmăm, dar eu cred că noi cred că să găsim și să filmăm și cum am găsim oameni și короче azi băgăm niște piperi în YouTube-ul nostru. Degrabă iese primul meu vlog pe 14 februarie. Dar asta cred că azi de-am după dâsul, dar n-are importanță, dar pe albumul cred că azi vă plac primul. Și dacă ați ajuns la doilea, păi deamă, tătă-i zăibiți. Короче, azi ce avem noi în plan? Avem în plan să găsim perechi și să întrebăm, adică facem un control cât îți de fideli unul altuia, să ne uităm pe mesaje unul altul, ne băgăm niște proiecte serioase, nu glumă aici în Moldova. Și dacă nu mai băgăm și avem un fel de întrebări flash, să spunem așa, întrebări tipa am sau n-am, să vedem perechile ce spun, ce au făcut și nu au făcut și să vedem desigur și reacția la partener, ce cred eu că e cel mai interesant. Și cam așa, mă băieți. Convinge de drag, crem de la crem, știi? O cremă cu altă cremă. Noi de obicei cupluri găsim și vedem dacă sunt fideli sau nu. Luăm telefonul la unul dintre... Nu intrați în din galerie. Nu, în galerie nu intrăm în mesaje, de obicei la cupluri. Conversații. Timpul cuplului meu Și interesant. aplicații interesante. În prosta luăm telefonul, короче. Fidelă sau nu? Întrebare la test 3. Întrebare la test 3. Prima? Da. Ce simți când l-ai văzut prima oară? Da? Trebuie să pun manele la discotecă, e ca asta ți-l minte. Trebuie să Tu, spun. Vlad? Tu ai simțit asta? Asta e întrebare Pentru pentru că el tine. era DJ la tabără când eu l-am văzut să prima știu. dată. Vreo La 3 ani de tabără? ne cunoaștem, da. Relații la tabără. De prietenii. Ai simțit că trebuie să pui manele, ai spus? Da. Asta ai simțit? Ce simți, La Vlad? mine primul sentiment a fost din luat nebun așa pe capul meu. Deci deodată zări pe cap? Da. Chris, ce ai simțit prima dată că m-ai văzut? Deci nu te știu. Nici până la mâine nu m-ai văzut. Încă șerși. Ok. Întrebare mai perversă. Dar vină mai aproape, nu ați auzit. Ați fost excitat vreodată de o persoană în public? În public? Da. Da. Cum Pentru ați asta fost? să vrei Prin să ce? ieși să Nu, pe masă? Prin ce? Prin ce a fost? Fățișoare. Nu mă refer o îmbrăcământ. moral. Ah. Moral, o mână, un sărut, te-o apucat de undeva. Închipuiți-te persoană, vină mai aproape de mine. De Asta gât, e, trebuie să te vezi. să te pun așa. Să mă ierți, da, asta e. Scoate limba. Simțit atracție față de o persoană de același sex? Da. Nu. La beție, da. La beție, da. Și-o La bețăine mers. și cum Ok, alcool. încă o întrebare. Da? O mers. Ce ai făcut cu persoana? A good kiss. 18 plus. Kiss? A good kiss. Unde? Ești mitite lângă să știi. Uitat numele unei persoane cu care v-ați culcat? Le ții minte toate? Vezi, n-a spus, Pentru pațani altceva. Было, не было. Asta e următoarele treburi. Și a început pupsic, puișoare, păra. Stai cu cotic! Zici cotic, bro. Eu până să minte că asta a fost la tabără. De asta își spun. Trimis nuduri Da. la fată, la Da. băiet. Da. Și la băiet? Da?
Echipa e să ai un grup Fată și băieți. Echipa să fii fată și să ai un grup de prieteni care voi când vă îmbătați trimiteți acolo nuduri ca să nu ajungă în Una altă la alta? parte. Un grup de fete, de exemplu 4 fete într-un grup. Și voi Ia să faceți mă dau patru și în grup evident. și acolo. Acolo. Adresa. Подружители мели, как-никак сунищем. Dânsul ar trebui de vorbit. Snat o fostă sau un fost? Să sune pe dânsul? Da. La beței, da. Haideți. Ar Merge. trebui și abeții. Просто не рада toarcă 400 de lei. Ați înșelat vreodată? Nu. Dar v-ați gândit? Da, Oportunitatea ați avut. foarte mult. N-ai înșelat. Azi. Azi nu, mâine nu știu. Ați cumpărat vreodată jucării sexuale? Dar v-ați folosit vreodată? Nu. A, nu. Dar e vrei. Depinde de context și de jucărie. Orice jucării sexuale. Cătușele într-un act mai intim place și da. Da, e că poți pe acolo de mă. Nu vrei să fim asta și eu leacă mai încolo, că nu-mi place unghiul din care mai am. Este un special și partea dreaptă. Da, e că pune o leacă mai încolo și... Nu Care unghi camera. raboce la tine? Nu mă enerva. Nu, даже măsuța dă o leacă mai încoace, că eu știu cum arăt pe cameră. Și amuia stai între aiurea... Nu, dă măsuța mai încolo. Nu, dă măsuța mai încolo. Dacă întorc capul, trebuie să mă aud din unghi perfect să mă văd. Sună 1-1 cât? Protecția copilului. Dar tu-i dat în mine, ble. Nu mă zaibi. Am dovezi ca să confirm că tu ai dat în mine la fel. Da, mă, sunt Cristi. Le văd acasă, din oglindă. N-ați mai iasă nimi. Короче, да să-mi pus scaunul meu mai în unghi perfect. Ia acolo unghi, perfect. Era acolo și Hai să facem un pariu la ceva. Dar trebuie să căutăm Nu pe trebuie internet. neapărat asta. Pariu trebuie. Pariu. Da, vreau să facem un pariu. Care mai multe răspunsuri corecte are? Și poziția asta pariu. La și pariem. Nu știu. Când ne ducem în Iași, pariem la ceva de 200 de roni de la Zara. Nu. Da, Nu. da. Nu. Și mujic, Давай. măcar o dată în viață. 200 de Ia давай. 600 de. Ia давай. La câți ani am avut primul meu sărut? 14. 15. De mai una greșită. Tai, încă o dată. Hai, întreabă-mă tu ceva, mă am. Să te întreb ceva. Care a fost primul cântic, prima manic care ți-am pus? Paradis, dis. E 2-1. Gata. 2-0, mă scuz. 2-2? Cât? Egal. 2-0. Nu e adevărat. Paradis a fost. Ce întrebare? A fost paradis. Buzunarul meu vorbește. Nu mă zacaibit, că au fost paradis. O, eu mai gine știu. Nu mă zaibi. Să-mi minte. Nu mă zacalibic, eu mai gine ți minte ca tine și cât ne-ai pus tine prima dată. Nu ne Hai spărim. că îți dau voie. 4 ani, 3. Când m-am despărțit de fostul meu? 4 ani sau 3. Unicul meu fost. Hai, că aici nu-i greu. 4 luni în urmă. 5. El a fost 5. Nu, la câți ani ai avut primul tău act sexual? Vai. Asta poți să-i dai ei, dacă ea știe despre tine chestia asta. 15. Eu luăm întrebare. 15. Doamne spus ferește, odată. cu cine stau la masă? Ne-ai spus. Tu asta ne-ai spus, eu știu. Ce îi spun asta? De так fetele постоянно dau o întrebare. 3-1. Mai departe eu trebuie să dau ție. Întrebarea pe care până am mea să apară nicăieri. Care e cea mai mare fantezie sexuală a mea? Asta era o întrebare care Da. vreau să o dau eu. A ta Dar A noi mea. am dat de întrebări. cu 2 negri. Nu, eu chiar ți-am spus despre asta o dată, e în baza la un film. Cu 2 negri. Cu 5 știi? Și A, așa ne asta. spus. În baza la un film chiar. Care și de o подругă pe divan și nigeri de dorm. În baza la un film. Care e filmul meu preferat? Privești film? Все, eu pot, dacă eu îți spun și eu îmi pun punctul în ei. 365, partea unde Massimo e pe lavă și o trăgește pe pat și mai departe de-am clar și fac. Stăteam cu timpul ăsta în filmul ăsta. Nu știu filmul este 365? Eu am Fost eu răspuns. Câte foste au avut? Ui, blin, sunt multe la număr. Exact, câte au avut? Nici el nu știe. Câți am avut? Este mai serioasă, amuie e a treia. E relația a treia, ai avut două foste. M-am mișunit că ne-ai spus. Tu ești debil? De când știu, da, au mai fost. Tu ești debil? Sunt întrebare de la public, dar rămâne. Blitz. Ia, давай. Și cel mai tare îți place la dânsul în relația care o aveți? Prietenie? Постоянно охраняешься, că ne vedem. Cum e scris în telefon? Arată cum e scris. DJ Vlad. Încă de la tabără a rămas Pentru așa. mâncare. Delivery. Sugar daddy. Care e mâncarea lui preferată? Of, plășinte cu găluși.
Asta n-ai cum să o negi. Asta chiar n-ai cum să o negi. Ai, plășinti cu brânză. Băi, prostule! Plășinte cu găluși! Cu găluși ai zis. Câți centimetri am în talie? Ui, bă. În talie? În talie. 54. Nu? E punctul meu. 63. O grasul mă ești, bля. Ok, câți centimetri Tu are? ești talia ideală în modeling e 60 și am 64. Și grasă ce să tu. Vrei și eu scândură? Ești 4 cm mai decât talia ideală. Înseamnă că nu e ideală, dar... Tak. Prin iarbă am avut în Întrebare de vedere chestii. Blitz, știi, trebuie să apară. Întrebare Blitz. Dacă ar fi asta ultima seară, ce-i faci? În Din general? viața ta. Da, Nu, cu dânsul. Cu dânsul, ultima seară cu dânsul. Cu dânsul? Da. Tax! L-aș Trei duce lucruri. cum ne-a promis Trei lucruri. la patinoar. M-aș duce să mănânc cu dânsul la mac la zite și încă o dată la viust clătite de știați care ne mâncăm păstăiană, mă Minus scuz. 1000 de lei. Minus cash. Tatu, Ultima seară, da? Le-a cheltuie 1000 de lei 365 de 3 lucruri. într-o noapte și mă mătic. Tax. Ultima seară la Nu mine. răspuns la întrebarea asta. Nu, ultima seară cu dânsa. A, cu Din dânsa. viața ta. N-ai să o mai vezi niciodată. Mâine, de exemplu. Nu mai Și nu vezi. contează faptul că sunt minor în seara aceea. Namioc. Aș sări în... Namioc deodată, știi, l-am Aș prins. sări în sus de bucurie, aș chema un taxi, duc acasă. Asta e serios sau? Care e cea mai bună prietena mea? Dana. Dana. Corect, blea. 9-4. Nu mă prind. Dana, privet. Rămâdăm videoclipul, dacă vreți să vă râdeți cu familia, cu prietenii. Care e talentul ei care te-o dezinterează? Ia, davai de văd. Unicul talent care l-am văzut al eu e acela să cheltui bani, da? Fără număr. Banii, Trebuie să poți, Bani. brate, trebuie să poți. Da, și nu nu, cred. care e? Ai și număr talenta lui? Da. Să facă bani. El poate Talent și sau el poate zic că nu-i drept. E drept? Nu-i drept. Da, să răspundă? E legat de profesie. Și profesia mea. Știi să faci masaj ghine. Și profesia mea. Încă o dată. A, Tamil lucrează în fotbal, dar până mâine lucrat în masajist. Opa! Și profesia asta? Medic în meciuri de fotbal. Arbitru poate. Nu, el e medic, pune pansamente. Kinetoterapie. Ai, masajist. Chinoterapia, aud. Știi care e scorul? Care? 10-5. Minus 200 de roni, Vlad. Împărțit la 2, 5-5. Pariem încă o dată? Știți Încă care pariu. asta dată? Hai mai departe, uite. Întrebări? Dacă Data la... asta îți dai numai Dima întrebări. Stai o secundă. Dacă la 10 întrebări corecte tu am eu răspuns, eu ți anulez pariul Da. Dar dacă eu răspund corect la 10 întrebări înainte, da? Încă 200 de roni De pierd. в жопу. Hai măcar 50. Давай. Все. Hai, bate, da, eu. Молдовану скільки торгуяст. Stai, nu te zice. Hai. Trebuie să-l ajute. Că și merge vorba de bani. Da, bani. Ceva băieți pe o bere acolo. Mai ieftin, să le asta dăm. Câți copii crezi că ar vrei el să aibă? Nici unul. Așa doi vrei să Tata ai. adevărat. Dacă îți vrei să ai debilule. 3. Ce unde Dar te-ai de tu ai zis nici unul. Tu tată de 3 copii! O, ferește! Fac și bani, poți să De întrebi. eu câți copii vreau să am? Dacă se vede o mamă de niciun copil. Nu, câți copii crezi că vreau să am eu? Unu. Cel puțin 4. 4 copii. Видиш 3 Дмитрий? Nu să am mine tată de 3 copii! Dar tu сам не... Mamă de 4 copii, da! Mi-au Dar nu să știu cum ai tată mahala. Și colegul de clasă să spună Ой, я в шоке și mamă, bună prostă ai! E ca tu închipi că așa vorbesc despre copiii mei, alți copii. Привет, подписчики! Stativul nostru profesional. Не rușine. Salvați-mă! Am încercat sau nu? Ai încercat? Când am fumat prima dată, când am încercat prima dată să fumez o țigară? 13. Iar m-ai mințit. Nu știu de unde să ții minte așa detalii, că atunci nu știam, așa că... Вообще-то noi am vorbit chiar și astă vară despre temele astea și eu țin minte foarte bine detaliile despre oameni care ei ne le spun. Poate eu atunci la moment am spus. Ești. Cât ani ai avut? Vreo 10, 11. Pidar.
Tipa nu s-a auzit în microfonul. S-a plecat în știi. Dacă aș avea ocazia să înșel persoana cu care sunt într-o relație din cauza că sunt nefericit cu dânsul, o-și facem? Logic. Da. Nu mă știi deloc. M-aș despărțim. Nu mă știi deloc. Eu m-aș despărți și după aș face și eu viața mea. Nu-s pentru un șalat. Dar măcar știu că sunt spărțită. Tipa ajunge în pat și alo, noi ne Eu am despărțim. spus că da, da? Tu te-ai Eu după o despărțit fix dis- atunci. Eu după o despărțire, eu n-am să merg în relațiile altcuiva. Tu nu mă știi deloc dacă spui chestia asta despre mine. Asta e abidna. Flirtează. Da, tu după ce te-ai despărțit. Flirtul, Da, n-am batul. Stai, da, dar ce înseamnă pentru tine? Atunci când sunt împreună cu un om, eu fac știu cu dâns și eu chiar dacă mă dispar de dâns, eu când m-am despărțit de dacă fostul ești meu, vreo într-o 2 relație. luni n-am ieșit cu nimic, nu era. De asta N-am avut de- chef. de asta- Dar tu dacă ești nu mă cunoști deloc, e prima ai spus. De asta după despărțire au descărcat Badu Tinder deodată. 2 luni au trecut. Au trecut 2 luni de când m-am despărțit, că m-am despărțit de dâns pe 1 septembrie și la mijloc de noiembrie ne-a făcut Badu, debilule. Nu serios, Ne dar bate, poate mă, nu știi flăură. camera. De exemplu, ești într-o relație, de exemplu, imaginează-ți, el e într-o relație cu o fată și el chică în probleme, cum crezi, fata și ea l-ar trimite că n-are bani, de exemplu, o lună, 2, chică în probleme serioase, nu e prea Actual la bani. voi nu l-ar trimite. Da, fost asta. Da. Corect. Sanda, dacă vezi videoclipul ăsta. Dar despre dânsa, l-ar trimite pe băietul ăla, dacă, de exemplu, o lună, 2, n-ar avea un leu, nu i-ar atrage atenție, chestii de genul. Păi cred că nu. Să mă scuz, Nu, da. tu pierzi, nu? Eu n-ascult partea asta, Da, să nu e- arăs, dar eu fostului meu îi plăteam drumul ca să vin la dânsul din oraș până aici, numai ca să mă văd cu dânsul. Chiar dacă el lucra mașini De speciale, așa masă că te de rog frumos. Te rog frumos. Max, dacă vezi asta, Sanda e liberă. Fosta lui poți să o iei. nu-i liber. Oh! Întrebare de la public. Mai dă că eu am dat până amu. Sex ori dragoste? Sex. La o poftă sex cu o persoană care tu ești împreună cu dânsul, dragoste. Dragoste. Ce fă-ți capul? Banii. Ce-ți cap? Banii Dragoste, n-aduc dragoste, fericire. sex e sex. Să duc fetele în... Poți fi într-o persoană, într-o relație de dragoste, dar să preferi sexul. El a avut în Asta vedere nu cum înseamnă că- denumești tu asta, debilule. Asta poți să denumești mai multe forme, nu? Tu dacă te întoarci înapoi în timp la tabără cu știi cine și l-ar fi numit sex. Dar tu cu podruga ta faci dragoste. Mă, e clar? Nu, cu подруга mea tot fac sex. Asta și înseamnă că noi besuși. Я в шоке. А ты не что, ты greu ajunge? Hai că pe urmă să Și nu înțeleg. Asta la mine greu ajunge, nu? Nu ești blondă, nu? De asta e, tu nu ești blondă naturală, nu? Am fost și blondă naturală. Am mai prostul la deschis. Am un prost oleacă să mă deșteaptă. Nu promovăm țigările, da? Nu promovăm cuplurile. Nu vă trebuie relații, fugiți. Cum o chema chiatra mea de la tabără? Hai că dacă aud. Teatru? Da, am avut o chiatră la tabără, cum am botezat-o? Asta e prieten imaginar. Teatru. Cine stă la masă? Hai, aduți aminte cum o cheamă. Cum o chemam? Aliona. Nu, cum nu ți minte? Alionușca Gata, cu eu am ciocolată. câștigat pariu. Îmi mai scurge multe bani, eu am câștigat iară. Gata. Închidem. 250 de roni, am câștigat. Ce bucurie. Spune și părerea. Să prind camera. Am avut un prieten cu beneficii vreodată. Da. Corect. Dar tu? Cam acesta a fost video de azi, cu voi am fost eu, Dumitru. Dacă v-a plăcut video, lăsați un comentariu, butonul de like și clopoțelul numai decât. Așa că ne vedem în video următor, curând, sper. Bye!